Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Left 4 Dead împreună cu Ailin și cu Marian. Hai că dau pornește jocul. Stai de așa se numește mapa de astăzi. De fapt, de astăzi seara. Da, și o să jucăm până la capăt în episodul acesta. Nu o să mai facem cum am făcut în primul episod. Marian, mai ești acolo? Pailul îl cheamă Nelson Mondial. Și pe Marian Malacai. Dar eu tot înțeleg de ce mă la cai. Ia uitați, avion. Uite. Nu prea știu mapa. E că nu știu deloc, n-am de știu. Let's go. Serios, Marian, nu știi? Bine, să vedem. Am luat, așa. Uite o chitară, hai că eu joc cu chitară. Chitară. Opa, cu chitara, că... Faci Gabi acolo. Uite cu chitara în mână. Bună. Bună întrebare. Uite de aici, Uite pe aici. Pe aici. Are, bate pici. Uite, zombie. Are, de ce ai aruncat ăla? Nu știu. Are, vino. Hai că vin. Jochi, Unde? ajutor vă. O, Jochi. Bă, ceva mai mult decât chitară nu mai găsesc pe aici. Asta și dați-mi spune, că nu știu mapa. Pe unde o luăm, Mariană? Păi nu știu mapa. Îl găsim noi. Cred că pe aici. Uite, pe aici. Pe unde? Pe aici, da. Dacă nu știi tu, eu nici atât. Aoleu, zombie acolo. A, pe aici, dar parcă mi-aduc ceva. Păi, e țara care sare pe mine, ajutor. Gabi, vino cu ea. Stai că vin. Vin, Marian, vin. Bă, cine a alertat horta, Marian? Da, Elie. Bă, sunt doi de aia care sar în capul meu, Gabi. Marian, veniți Gabi a în... sărit. Stai o țără, Mariane, că bag arma. Sau numai că vin cu chitară. Așa. Gata. Hai, veniți că aici este checkpoint-ul. Hai, veniți. Unde sunteți? Ia mă, ce găsesc eu mai bun pe aici? Hai, veniți. Hai, Mariane, așa. Cu siguranță. Momentan. Mi-a făcut but. M-a făcut but, serios. Gabi, să nu ciordești toate... Din astea, vechi filmuri. Iar n-a făcut but. Nu am nevoie de medic, cam 80%, deocamdată nu trebuie. Bă, da, ceva mai bun decât o chitară nu găsești și pe aici. Așteptați. A, uite o Uitați-vă. bută de asta. Aha, hai că e bună și asta. Gabi, Da. ia uite mi-o mână. Ce? Ia uite mi-o mână. De unde? Roșu.
trebuie să joc cu buta asta sau ce e. Cu zumare de fac. Plec cu aici. Care-i pun Ce mă întreb pe mine? Dar, ui, cred că pe Acilea. Că paci. Da, paci, sigur. Trebuie să urcăm sus acolo? Nu spune că e vrăjitoare. Dacă tu auzi plângând, cred că e vrăjitoare. Bă, uite aia paci, bă, unde sunt eu. Băi, cine a dat foc? Unde ești, Mariane? Tu ești sus? Aoleu, zombie! Stai că vin și eu sus. Bă, Era un bun. bun. Aline, unde ești? Bumăra. Pe fundale Alex, în caz de nu știți. Eu te zombie pe cine, bă. Ăla, nicio... Nu spune că e vrăjitoare, că mi-e frică. Cui nu i-ar fi frică de aia care ți apare în față să te doboare? Aoleu. Încearcă să împiți acidul! Așa, vrăjitoarea! Unde e ăla? Aline, de ce? Cine a deranjat vrăjitoarea? Mă rog. Așa. Dar bine mă că e beznă. Păi dar tu n-ai lanterna, dom'le. Bă, ai paci, bă, unde sunt eu. Apasă pe F. Am lanternă, dar tot mi-e frică. Ia, ce-i pe aici, mă? Zombie. Ce poate să fie? Asta e oțel. Trebuie să dăm aici level sau ce zice acolo. Uite-i că vii. Gabi, ai pornit tu asta? Da, am pornit. Păi și ce trebuie să facem Dar acum? nu spune. O să vină zombie și cred... Aline vrăjitoare? El să mondial. Nu, că bagă în 4, gata. Îi ciuresc pe ăștia. Uite-te tu la ei. Charger. Tancul. Unde? Uite, o să vezi. Aoleu, e momentul pentru molotov! Aș vrea să duc o molotov. Doamne, ce vine acolo. Cred că și eu... Stai că dau și un molotov. Nici măcar eu nu știu ce mai fac. O zombie în spate. Tank! Unde? Tank, doamne! Tank! Dați-mă, bă, dați-mi, dă-mă, tancul vie după mine, ajutor! Nu bună! Așa e că am murit. Gabi, am cu paci aici. Cum? Hai, Gabi. Hai că vin. Hai că am venit. Aici? Nu, pe acolo, pune eu pe mine. Eu cred că asta, nu, Cred că pe aici e. Da, pe aici, pe aici. Ce? Aline, hai, nu vii? Hai că vin. Gabi, uite pe aici unde scrie exit. Aha. Stai că vin. Gabi? Nu, iar vrăjitoare! Starea, nu? Unde vrăjitori? Ia uite. Ce doarme aia, ce plânge aia acolo în Nu cap. face. Hai prin altă parte. Pe aici te-am gândit. Pe aici trebuie să mergem.
Hai mai jos. Rambo. Ah! Charger! Ajutor, Chargerul! Mă vede cineva? Uitați-i vrăjitoare. Alia nu da în urâtania aia. Maria, ne? Nu, Băi, nu, e un nu, Jackie nu, pe acelea. nu pe mine. Ah, perfect. Nu pe mine! Sunt Nu, om. ajutor! Așa, hai că n-a venit pe mine. Ajutor, Jackie! Aline, Cred că erau două vrăjitoare. ba, cred că o să mai fie una. Bă, mă trăiești ăla. Bă, dați click dacă mă mine. Hai. Mai am glanț. Mai glanțe. Vreau de acolo muniții incendiare. Uite-o pe aici. Pe unde? La vei? Aha. Aha. Bun, hai. Uite ce e. Vreau și o armă albă mai bună. Pe aici. La vei? O, că vin. Pe unde? Pe jos? Hai alune. Așteptați-mă și pe mine. Cei care rămân în spate. Oh, Jackie! Hunter! Mai am 26 HP. Mai am 20 de glanțe. Ailine, îmi dai și mie ce ai tu acolo? Am uitat pe tine. Aș și stricat, bumă. Bă, ce vomită boomerul ăsta. Dar nu mai am glanțe, da? Ajutor, Gabi. Unde ești? Hai că prindem acum. Ailine, îmi dai și mie de... Îmi refaci și mie viața? Ce? Îmi refaci și mie viața? Mă bandajezi? Hai scos. Mai am 67. Nu spune că e are vrăjitoare. Așa, mersi mare. Bă, vedeți că mașinile astea au... Alarmă. Eu nu mai am toate. Nu alertați scoarda. Atâta vă spun. A, uitați pe... Ailine, pe aici e. Uite, gata. Bă, care-i sfârșitul? Cu siguranță. Ia la făcut. Doamne. Aline? Ce? Nu. Da, 0. Ia mă, la arme albe vreau să văd. Eu ca de obicei. Sunt și niște glanțe. Bun, ia să vedem. Gloanțe. Bă, da, o armă albă mai bună nu se găsește? O să urcăm pe aici pe sus? Nu, nu trebuie, pe aici. Unde? Uite pe aici. Și vă n-am intrat? Nu. Așa, bun. Hai, Gabi. Bă, pe unde trebuie să o luăm, mă? Pe acelea. Bă, ce dă cu foc? Eu nu dau. Aline? Nu eu. Butul. Ia vrăjitoare. Unde? O auzi? Unde vrăjitoare? Jockey, am văzut un jockey. Boomer! Bumă, a făcut cu mine. Vrăjitoarea. Bă, ajutor, jockey! Unde? Așa ca mâine, vin acum. Dă alune, așa. Vrăjitoarea, ce nu dați-ne? Hai, stai o țără. Dă-te de acolo. Bă, ce? A, gata, hai că am făcut bine, stai o țără. Ai făcut bine pe trafic, eram și eu acolo, idiotul. Mă duc să dau o vrăjitoare a mine. Nu! Mă zic că am făcut bine, că așa, asta trebuia să o gard, la gardul ăla. Să ia foc. Unde e vrăjitoarea? E în camera cealaltă. După asta. Aha, uite, o aud. Mă, gardule.
Gata, haideți. Jackie! Aoleu, ajutor! Aoleu, Francis! Cine mai ales să te ajute butul? Bă, am coborât. Ce? Aoleu! Ia să fie! Am fost pe unde? Ai pe aici, pe unde sunt eu. Mariane? Aline? Da? Am fost. Și acilea, bă. Bă, Ai linie cu chitară. dar nu mai spargeți geamurile. Unde? Nu știu, trebuie să ne uităm noi pe ei, nu pe acolo. Niciun caz. A, uite pe aici. A, pe aici am mai fost, că am mai jucat mapa asta. Unde Gabi? Uite pe aici. Bă, pe aici e o vrăjitoare. Aoleu! Gabi? Aoleu, hai că vin! Ia că se uita Cibu! Să-l omoră smokerul ăla. Hunter, Hunter, Hunter. Aoleu, ajutor! Uite ce stau ăștia la zid aici. Pe unde o luăm? A, pe aici. A, smoker! Spider, smoker, ce-o fi ăla? Alo. Hai, hai. Unde? De paci? Mi-au așteptat și pe mine. Bă, trebuie să vin asta. Aline? Hai că vin. Aoleu, Hunter! Cine a dat cu molotov? Eu n-am dat. Ia uite, aici e aeroportul. Bă, unde te-am surat? Uite pe aici, pe la aeroport. Bă, aoleu, ajutor! Așa. Aud o vrăjitoare. Câte vrăjitoare sunt pe mapa asta? Pe mapa asta sunt cam multe. Eu am ales mapa asta, dar nu știam că s-a stătea vrăjitoare. A, uite una chiar acolo. A, uite acolo. Unde? După aceea aveți grijă să nu vrăjitoare. Am făcut 1 euro. Uite, cred că... Nu pe aici. Uite acolo. Aoleu, smoker. Bă, cred că trebuie pe aici. Pe unde? Pe unde? Aline? Trebuie pe aici, nu trebuie.
Da, pace trebuie. Hai să vin. Vrăjitoarea asta. Da, hai că vă semnala de la casă. De la casă. Da, cum? De unde o luăm, nu știu. Bă, Mariane, nu știm pe unde să venim. Ceau. Nu știu pe unde trebuie să o luăm. Aici e pe unde era vrăjitoare. Nu vreau vrăjitoare. Gata, hai că eu m-am dus. Aude, vrăjitoare. Aline, mi se pare că am văzut două vrăjitoare aici. Unde? Uite aici, mi se pare că am văzut două vrăjitoare. Aline, sunt încă două vrăjitoare aici. Ia uite semnul de la casă. Da, sunt două, nu știu. Acum pe unde o luăm spre casă? Nu e așa aici. Aude, paci, pe unde sunt mai mulți zombi pe acolo trebuie să o luăm. Uite paci. Pe unde? Aici, bă. A, paci. Opa. Dar bine că ai dat molotov. Hai, treceți-o, cum o să ne dea medalea. Bă, Mariane, pacirea. Bă, stai, dacă trebuie să-mi pun și o viață. Las că o să ne punem la checkpoint. Ia uite-l. Hai, veniți. Are cu siguranță. Iar ați făcut-o. Iar putul, serios. Butul ăsta, bă. Blestematic. Să știi. Așa, bun, cât mai avem până la final? Cred că ăsta e ultimul checkpoint. Unde sunt glasele? Mamă, câte arme acelea. Așa, bun. Mamă, exact mapa aia care nu-mi place. Ba nu e aia. Aia, da. Aia de Care nu-ți place, Rene? Alo, paci. zombie. Acum le știi. Gabi, uite catana. Unde? În mâna mea. Serios, Rene? Bă, ajutor! Uite mai aici, Gabi. Unde? A, katana, în sfârșit am găsit și eu una. De când tot caut. Fix așa, la final am găsit. Mamă, ce-i tai pe ăștia. Ce trebuie să spun asta? Mai zi-o să luăm. Aici. Puterie. Perfect. Ana, ce să uite o pută, bă? Gata că am pornit mașina. Ajutor! Nu știu să vreau. Eu nu într-o puterie. Gabi, ai dat drumul la mașină? Da, am dat. Nu trebuie să fac mașină. O mașină, ai dat în Gabi, că nu am făcut. Unde? Bă,
m-a tras ăla. Gabi, vină cu așa ajută-mă. Imediat, stai. Am murit. Stai că nu. Hai. Eu mă bat aici cu zombie ăștia. Bandajează-te că vă cai. Am o bună să deci. Gabi, Alina prăjitoare. Unde? Sub noi. Sub noi, uite. Alin cred că a rămas să uite la ea. Nici măcar nu știu de ei. Bă, Francis moare. E, să moară. Da. E put oricum. Bă, a murit Francis. Am observat. Sobe! Bă, pe unde o luăm? Marene, pe unde o luăm? Pe aici, bă. Aici, aha. Doamne. A, aici, Alin, o să vină o hoardă de zombie. Asta este grenada. Aoleu, ajutor! Păi eu trebuie să-mi dau medikit. Ajutor, Aline, Hunter! Dar nu mă lasă, bă, să-mi dau și o medikit. Nu cât pe banchele de serviciu. Ajutor! Hunter. Vă stați că mă duc să-l salvez pe Francis. Uite, Mariane, salvează. Așa. Mamma mia, educatore! Vine Ale. Ce pot era aici? Eu cam grenada antizanală. Păi da, dă-i! Am uitat de grenadă. Gabi m-a tras. Alina? Ajutor! Evit acidul! Mamă, dar ce deștept ești, Gabi. Vreau să dau un culo, dar aoleu! Așa. Hai că am scăpat. Cine a fost început cu atacul moto? Aici e bine. Așa, hai că s-a dus molotovul ăsta. A, aici Alin o să fie finalul. Mamă, ce-i tai pe ăștia, îi toc. Domnul, și aici mai ceva ca la război. Ajutor! Ajutor! Domnul, îi măcilăresc pe ăștia. Cu asta. Aaa! Charger! Acum vin Gabi. Hai că vin Mor! cât de repede pot. Încerc să vin, dar nu pot. Ailine, dă-mi de la ce ai tu. Că mai am 30 HP. Dă, bandajează-mă. Bine. Bă, uite aia aici. Unde? De ce pui tu? Unde e checkpoint-ul? Ale, unde e checkpoint-ul? A, uite. Așa, spre siguranță. În sfârșit să vă. Bă, acum o să fie finalul acum, o să tanci ăia.
Ei, un cap. Fac. Câteva kiluri. Un 18 kg. Dă-l somn mondial. Îți dau și un hil. Stai că trebuie să-mi dau și eu. Unde-i heal? Uite încă unul aici. Așa, gata. Hai să ne De ublam. ce trebuie să facem acum? O să fie cam greu la faza asta. Trebuie să mergem, uite acolo. Și o să vină un avion și o să ne salveze. Și o să ne luptăm cu 3 tanci și cu zombi. După cum a zis Alex. Uite acele. Tu nu cum a întârziat ăsta? Și cum răspund dacă... Cum răspund dacă... Am răspuns eu. Aici e undeva, e un... Salvarea e pe drum, apărați-vă. Hai. Să ne apărăm, Mariane. Și acum o să vină tanci. Care tanci? Aia care au cu pietre? Da. Da, ăia. Ia uite foaia așa, foaia așa. Ce fugă și n-ai mai văzut. Cu din tanci. Hunter! Gabi? Nu, cu din tanci. Poate nu mai vin. Mai bine. Gabi? Unde? Aud. Așa. A venit tancul. Ah! Nu da direct pe mine, mă, de gata. Ai linie? Alune! Altul? O să vină 2 tanci. Aoleu. Omorâți-l pe ăsta mai repede, că o să mai vină. Așa e că am murit. Uite, mi pare că nu se trebuie. Așa? Da. Trebuie să iei trebuie. Altul, părbă. Încearcă-te, Evita, ce? Am știu mai mult. Asta că am trebuit să vin odată salvarea. Auzi vrăjitoare.
Au dat pe zombiul ăsta. Așa, mai jos. Nu mai vine salvarea aia odată. Mariane, mai ești acolo? Care încerc să mă salvez. Uite știu cum arată mașina asta. Care mașină? Tank? Dacă tu auzi ceva bubuind, da. Pe asta e faza, nu prea aud. Mai e mult. Autorul sună chicoșător. Tank, a venit tank. Sau charger. Nu văd. E tankul. E tankul ăla, ne? Bă, unde e? Uite! Uite! Fix pe el a doborât. Uite ce se urcă sus acolo. A murit? Hai că a murit. Haideți. Hai că e momentul că dăm grenadă. Aruncă, Lune, aruncă! Lasă-mă și nu Haideți, veniți! Gata. Hai să vedem și aici. Ia uitați. Ce frumos plecăm noi cu avionul. Și asta a fost. Eu am câștigat. Ce ați dat voi și în acest episod? Uitați așa arată acum. Dacă v-a plăcut, dați un like, share și ne vedem la episodul al 3-lea. Vă pup!